nu, școiam ca antenă. Breaking Bad, perfect. Martin Scorsese. Nolan, streaming services și cinema. Tarkovski, Stalker. Cinema și pornografie. Când trăgem o labă acolo în kinoteatru. Aoleu. Când bei Coca-Cola din sticlă de sticlă. Cu asta începem cu tot ce ai. Cel puțin știu cum o să stai pentru primele camere și nu o să fii primul plan. Tu mai e acolo. Deja nu. Deja e Și mai deci bine. ce? Nalon? Ce înseamnă nalon? Nalon? Asta Pentru cei care ascultă audio, care sunt vreo 5 oameni, da. care nu văd video, Nalon poate să avem multe lucruri. nalon pe tablă. Dacă sincer, nalon sună ca un compozit de plastic care se adaugă în mâncare pentru copiii Moldova. Glumesc. Nu, nalon, asta a fost așa o ironie subtilă la filmul Tenet. Da, corect o spun, că eu timp mă încurc, mă tem să nu spun incorect, știi, pentru că tenant în engleză înseamnă chiriaș și tenet e filmul, da? Sperăm. Ce înseamnă tenet? Predicament sau ce înseamnă în română? Să-și ca cuvânt? Da. E că nu m-am uitat traducerea cuvântului. Da, asta ca să arătăm oamenilor cât de mult ne pregătim noi pentru... Ei, nu, ne-a părut din start că e un cuvânt așa inventat pentru film, nu? Un termen inventat. Ori chiar înseamnă ceva. Interesant, de-abia am scris cuvântul tenet și deodată acolo how it ends, ending explained, ending Apropo, explained. noi trebuie cumva să discutăm despre film, dar să nu spoileruim. Că oamenii super. Nu, dacă cumva ajungem la momente de spoiler, noi o să băgăm pur și simplu spoiler alert și spunem până unde trebuie de făcut fast forward. E ca a principle, belief or doctrine generally held to be true especially. Da, un principiu. Un principiu care... Da, un credo. Da, tenets. Da, când se vorbesc 10 tenets of, știi, this religion, de exemplu, un fel de doctrine. Da, bine, asta a pornit cum? La tine, pentru că noi tot de mult căutam cum să-l vedem și în sfârșit el a fost distribuit în internet. În internet. Formă legală? În formă legală a fost distribuit în internet. El costă $24, special mai format, pentru că, da, noi nu ne uităm la content piratat. Nu, noi suntem din Moldova, totuși, țară. Știi în care Windows-urile în Parlament sunt licențiate, știi cum? Cândva nu erau licențiate, dar știi cum, poate într-adevăr ne apropiem de Uniunea Europeană. Și am fost licențiate deja? Poate vreun grant european a venit care o dat licență. Au venit așa 2 cutii mari, toate cu licență, scris pe stickere. Da. Da, nu. De ce noi am pornit de la Tenet? Pentru că filmul ăsta a fost, Nolan de fapt a fost regizorul care a insistat cel mai mult ca filmul neapărat să nu fie scos pe streaming service și pe internet în primul rând, dar să fie scos în cinematograf, pentru că el e unul dintre regizorii de tip, nu vechi, dar adică care sunt mai elitiști din punct de vedere, care consideră că filmurile de tip care l-a filmat el sunt făcute pentru ecrane mari și ele trebuie scoase în ecrane, trebuie văzute pe ecran mare. Și după asta, de fapt, anume chiar ideea de a filma episodul a venit după ce am citit știrea care a venit din partea Warner Brothers, care au decis ca toate premierele lor pentru 2021, de fapt chiar începând cu sfârșitul 20 și 21 să fie lansate concomitent și în cinematografie și pe streaming service-ul lor, care e HBO Max. Și asta e o știre destul de proporții teoretic dramatice care ar putea avea pentru cinematografie și pentru industria cinematografică pe viitor. O întrebare. Știu că de obicei, în mod normal, în afara pandemiei, un film când se scoate în cinematografie, undeva în derulare vreo 3 luni.
Da, 72 de zile asta de obicei era standardul și el deja a scăzut. Deja el a fost scăzut la 37, dacă nu greșesc, Paramount a încercat să facă asta la începutul pandemiei și pe dânsii doi dintre principalii deținători de cinematografie din Statele Unite au spus că mai mult premierele lor nu o să le pună din cauza asta, dar când au început să urmeze alte companii care au făcut același lucru, opțiunile lor cam se limitează, pentru că dacă nu ne uităm, absolut toate companiile mari, și noi nu vorbim numai de Warner Bros., noi vorbim de Disney, care e probabil cel mai mare producător de filme din lume, atât ca bugete pe care le investește în filmul lor, cât și ca revenue, dacă e sumat și attendance, astea sunt filmele produse de Disney. Și lor, de fapt, ei sunt printre companiile care, de fapt, ar avea cel mai mult de pierdut, pentru că ei în mare parte lansează blockbustere și vorbind dacă ne referim la partea de business, există problema asta, pentru că cu filmele care sunt făcute blockbuster, investiția e atât de mare în care singurul mod de a-ți recupera și de a face profit, asta e să lansezi filmul în cinematografie, pentru că se creează bazul ăsta enorm, pentru că lumea, apare marketingul ăsta, știi, din gură în gură, adică unde tu nu aștepți că oamenii să intre pe streaming service-ul tău și posibil să-l găsească acolo. Dar în același timp, e că eu mă uitam, când ajungi la discuția de filme mai mici, producții mai mici sau medii, lor de fapt nu e atât de rentabil să le posteze în cinema, să facă release-ul ăsta în cinema și să-l țină 3 luni blocat să nu apară pe streaming service. De ce? Pentru că, da, teoretic, în astea primele 3 luni ar face mai mulți bani în cinematografie, brut. Dar net, ei de fapt fac mai mult profit dacă ei nu trebuie să dai, pentru că ei dau aproximativ 50% din asta se duc la cinematografie, da? Ca din toți banii care de obicei spune că, uite, filmul ăsta a făcut 1 miliard. Acolo aproape jumătate de miliard se duce înapoi la cinematografie, pentru că cinematografiile doar, asta tot se consideră, înțelegi? Că doar să iei toată suma brută în total, nu să iei suma netă pe care o primește compania. Și asta. Și respectiv, mai ales dacă vorbim de Disney, de exemplu, eu văd o schimbare de paradigmă care potențial tot ar putea fi foarte cu efect de durată, pentru că ei, dacă nu greșesc, undeva în vară sau în toamnă, CEO-ul lor a declarat că ei o să încerce să ajungă să fie on par cu Netflix în ce își ține de investiții. Pentru că Netflix, dacă nu greșesc, acum investește în jur de 17 miliarde de dolari în producție. Pentru cât termen? Pare că pentru o anumită perioadă, îmi pare că undeva pe vreo 4-5 ani, dacă nu greșesc. Și Disney, de fapt, a investit anul ăsta, anume în filme, pentru streaming service, a investit în jur de 2 miliarde și ei o să crească, planul lor e să crească mai mult, pentru că, uite, care e paradoxul. Ei când au lansat serviciul anul trecut, sau el a fost la începutul anului ăsta, îmi pare că, da, începutul anului ăsta, la dâns și scopul a fost până în 2024 să aibă undeva undeva în jur de 90 de milioane de subscriberi. În 2024. Ei deja au depășit borna asta la începutul verii. Wow. Și acum încearcă să meargă cât mai mult după Netflix. Pentru Netflix are, îmi pare că în jur de 190 de milioane în toată lumea. Doar? Îmi pare eu că mai mult. 190 de milioane de oameni, destul de mult. E mult, dar știi cum. Noi tot vorbim de streaming services. Adică asta încă nu este... Asta e un fenomen acceptat aici, pentru că, uite ce se întâmplă în America de Nord. America de Nord e o monopolie gravă în scene de televiziune, adică tu ai câteva mai opțiuni. Mai mult considerând numai televiziune, da? Da, de obicei se vând în bundle-uri internetul și televiziunea și telefonia care nimeni nu folosește. Dar chestia care că ei plătesc în jur de, în medie undeva poate fi între 80 și 90 dolari. Și asta nici nu e cea mai bună pachete. Adică tu teoretic. Televiziune, da. Eu când aud prețul de televiziune zic, care-i sens să mai ai televiziune? În afară de să privești sporturi. Și at the same time, streaming există și în sporturi, The Zone și mai departe. Da, și ESPN-ul. ESPN-ul trebuie să plătești separat, de exemplu, dacă tu uiți la un eveniment, ESPN Plus-ul. Da? Da, ESPN Plus, pentru că iau ESPN-ul care vine în pachet, da? Scurt, tot se duci spre streaming. Da, dar păi asta e care chestia, că acum, ce puțin în Statele Unite, on average, adică în mediu, familiile trec de la televiziune și au undeva 4 servicii de streaming service, adică iau subscription la 4 servicii. De obicei Hulu,
Netflix, evident, Disney Plus-ul și Amazon Prime-ul. Amazon Prime, pur și simplu, e un pic diferit de restul, pentru că el, prin subscription-ul, îi oferă și alte beneficii care țin anumit de utilizarea Amazonului, ceea ce eu personal pot să atest că e foarte comod. Și da, e comod și mai ieftin. Dar selecția de filme nu e așa de mare. Adică... Dar și acolo, investiția care s-a făcut, adică sunt proiecte care... Da, sunt originale, da? Da, uite, Boratul nici nu a trecut prin cinematograf. Da, el a fost direct lansat pe Amazon Prime. A doilea? Da. L-ai privit? Da. Comparativ cu primul. Da, au fost momente hazlei. Mi-a părut prea, unidimensional, pur și simplu politic. Știi? Primul in your face, știi? In your face, da. Că we get it. You hate Trump and all that. Nu știu, tu ai văzut seria asta pe care a făcut-o Sacha Baron Cohen, Who's America? Apropo, am vrut să o văd, am văzut numai câteva secvențe, n-am văzut. E vesel și că asta e problema cu Borat. Borat, practic, e o reîncarnare în forma lui Borat, Who's America. Adică în care descriu, știi, arată toate aspectele negative din America, dar care chestia, că în Who's America totuși a fost o leacă mai imparțial, adică au arătat și din stânga și din dreapta. Da, dar aici a fost strict pe când s-au încadrat în grup și ala de bărbați. Da, și apropo chiar a fost reală. Da, e real, dar știi cum they're in the fringes, știi? Eu n-aș spune că îi reprezintă marea majoritate a cât acolo oamenii au votat pentru Trump. Adică, come on, eu pot să iau și așa exemplu, să iau niște tineri de ăștia hipsteri, o leacă obsedați cu rage din Portland de undeva, știi, care toată viața fac droguri și mai departe și n-au nimic idei tare profunde și să fac exemplu că toți lăftiști și așa, știi, asta nu e adevărat. De asta îmi place când intro-ul de la Who's America, pe el pusese cadrul și dacă ți-ai minte de la inaugurarea lui Trump, când era o fată cu păr colorat și cu cușmă, pare că roz sau ceva, și zic, no! Da, ți-mi minte. Dar era greu să spui dacă e fată ori băiat, dar asta e altă temă. Asta contează mai puțin. Eu am vrut să spune că ți închipui și curios cu Netflix, uite, și influența au în cultură și în industrie și te gândești că eu început doar ca un fel de renturi de Blu-ray-uri, de DVD-uri, da? Da, asta e probabil... cu livrare personală acasă, știi, la DVD-uri. Eu cred că eu făcând... Și asta cum și Amazon a început de la un fel de librărie online, cu un fel de era. Eu făcând școală de business, asta e cazul care mereu se învață de cum Netflix a reușit să redefinească și eu redefinit jocul în momentul în care i s-a lansat, pentru că atunci era Blockbuster care deținea monopolul. Dar problema care era că trebuia fizic să duci în persoană să iei filme. Și Netflix a venit cu ideea asta de anumite de subscrieri în care tu primeai prin poștă la o anumită perioadă anumite selecții de filme. Curated, adică în fel alese de... Da, îmi pare că da. Da, propus, și sunt mai multe streaming, de Criterion. Nu. Un fel de alternativă la Netflix, pur și simplu, sunt anume filmuri clasice, tare noir, de astea, știi, tare avantgarduri, mă rog, ori pur și simplu filme vintage, care pe Netflix să fie manești, găsești foarte puține filme anume din anii, nu știu, 90 încolo, mai departe, știi, 80, 70, 60. Sunt, este dar Gone with the Wind. Care deja are o scriere că tristă. This is a very racist movie și uite. Da, this is a very racist movie. If you want to know more about Black Lives Matter, visit blm.com. E fascinant, da, adică și normal că filmul să depicteze o parte din rasism, pentru că așa era societatea atunci, știi? E o leacă bizar. Asta cum eu aș privi, nu știu, un film despre al doilea război mondial și arată scene cu nații, știi? Deși trebuie avertismentul ăsta, adică oamenii chiar așa de clueless de istorie. Vezi că, ok, majoritatea filmelor care le vezi tu cu nații, ele nu ar fi ca o elogie a naziștilor. Nu prea sunt filme. Sau cel puțin dacă ar fi filmul genul ăsta, ele nu ar fi platformele gen Netflix, înțelegi? Nu, da, dar e infantilizarea asta, atitudinea mai infantilizată asupra audienței, alea că mă frustrează personal pe mine. Știi, parcă ne insultă inteligența. Nu că spun că stare inteligent, dar come on, adică dacă ești adult, you can make your own conclusions, știi, nu trebuie nici cineva să-mi spună că this is be careful, don't be influenced by this, știi, asta e... Iar și reîntorcându-ne la episodul precedent, asta de parcă Platon decide și să cenzureze orice nu, știi, spune că oricum el vrea să cenzureze muzică, știi, să
spună note simple în muzică numai, știi? Uite, dacă te gândești la... It's up to people to decide, știi? Și consumă ei. Dacă te gândești la nivel de bază, ce și-a făcut Netflix, asta nu e chiar cel mai grav lucru, cel puțin iau contentul postat. Da, când tu citești așa o descriere, pe tine cu siguranță nu cred că îți trezește adică independență unde ești pe spectrul ăsta, dacă ești mai la mijloc, sau dacă ești super anti, nu cum, toți trebuie să fie antirasist, pentru că nu poate fi un lucru normal, dar ideea e că adică tu descrierea asta deja imediat îți dă o predispoziție la cum tu o să urmărești filmul. Și dacă tu ai o gândire critică, tu poți ști chestia asta, poți să deschizi filmul, să te uiți și să faci concluziile tale. Dar problema e că mulți, mai ales generația mai tânără, e în primul rând nu-i tare interesat să vadă filme din anii 30-40. Care sunt de 3 ore și ceva? Și 3 ore și ceva, ținând cont de attention span-ul lor. Dar asta cred că și mai mult diminuează șansele ca generația în special mai tânără să se familiarizeze cu conținutul ăsta. Apropo de filme scurte. Dar trebuie să traducem Gone with the Wind pe aripile vântului. Da, îmi pare că da. Ori Unisionul Vetră. Eu să includem film all-inclusive și rusofonii și românii. Corect. Numai că dacă noi ar trebui să traducem chiar fiecare frază, podcastul ăsta ar avea vreo 8 ore. Asta ar avea vreo 7 ore și 8 ani. Nu e o problemă. Și Diman montează. Da, apropo, tu că te-ai învățat să montezi. Da. A fost interesantă așa experiența. Vesel. A fost o experiență interesantă, mersi. Nu, dar și vreau să spun că e ca de short attention span. Doar un fost executive, nu mai țin minte de la care studio, a pornit startup-ul ăsta, se numea Quibi. Quibi? Da. Ideea lui era să facă un fel de mini-documentare și mini-filme de 10-15 minute, dar anume în producție hollywoodiană, adică nu cineva cu telefonul a filmat 15 minute, dar anume chiar nivel de Hollywood, dar într-un format foarte scurt, cu staruri inclusiv. Și el nu a prins. Și a trebuit să dea faliment, adică au falimentat business-ul. Eu am auzit de asta. Da, ne-ai amintit. El a început el a început dar am auzit așa dintr-o sursă, sfârșitul 2019 și el prin vară era mort. Și că asta e cel mai mare paradox, că perioada în care el din contră trebuie să explodeze, asta trebuie să fie perioada carantinei, când oamenii aveau timp. Dar asta e chestia cu trebuie, știi? It's hard to predict. Argumentul care? Că CEO spunea că ideea e că tu o să privești filmele astea nu acasă, stând acasă și uitând pe televizor, dar când în care tu te duci la lucru, de exemplu, da? Așa că tu ai perioada asta de commute, chiar mai puțin pentru că cu 15 minute. De exemplu, commute-urile mai ales în Europa sunt mai scurte, da? Și tu e că pe drumul tău reușești să vezi de câteva, să vezi un video 2-3, știi? Și el spune că din cauza că oamenii au rămas acasă, ei nu mai aveau necesitatea să privească content de durată scurt și respectiv ei aveau tot timpul din lume să urmărească filme de 3 ore. Asta e și o idee bună, dar îmi pare că asta e mai mult o scuză. Pentru că conceptul în sine e destul de interesant, mai ales în timpul în care TikTok-ul e cea mai populară sau pentru cele mai populare platforme de social media. Da, eu unicul exposure la TikTok la mine să-ți spun că mă duc acasă la tata și privesc la surioara mea mică, ea are vreo 12 ani deja și ei permanent mi arată ce se întâmplă pe TikTok. Eu de la dânsă mă informez. Da. I don't know. Nu prea văd ca o metodă productivă de să petreci timp, dar în același timp, știi cum, how am I to judge? Eu tot făceam chestii nu tare productive când eram adolescent, adică dacă să privești în perspectivă, fiecare cu divertismentul lui, știi? În același timp sunt unele chestii creative acolo care spun, bă, și parcă originale chestii, da? Per general, seems like a waste of time. Dar în același timp nu e ceva nou, da? Vine-ul a existat, Instagram-ul cumva e ceva similar, știi? Adică... Pentru mine asta timp a fost paradoxul. Ce înseamnă anumite circunstanțe și timing-ul. Pentru că eu nici nu pot să înțeleg de ce Vine-ul în esență a fost același lucru ca și TikTok-ul și că nu a prins. Dar că uneori că apar business-urile astea care there's a time and a place, știi, ca lucrurile să aibă loc. Pentru că atât de bine se combină toate circunstanțele
Ea ca momentul respectiv. Cum a fost Facebook, pentru că doar a fost, cum se numește, MySpace-ul doar a fost înainte. Da. Și el mare parte, era... Eu cred că problema MySpace era prea complexă, de fapt, știi? Prea customizabil. Ce și ironic că, de fapt, de Samuel la Facebook, el e atât de... El nici pe aproape nu-i și a fost Facebook, cel puțin când s-a lansat pentru noi, știi, prin 2009-2010. Da, el e mai mult axat pe advertisement și pe companii și pe pagini de oameni faimoși. El e dezvoltat într-un fel în care pe tine să te țină în platforma asta, pentru că în platforma asta poți să duci în marketplace, tu în platforma asta comunici cu oamenii, tu în platforma asta îți expui ideile, tu în platforma asta poți consumi contentul și eu nu prea înțeleg, dacă sincer. Eu de mult n-am folosit Facebook-ul, dar când contentul e dificil pe Facebook, pentru că știi, și când te uiți la video și el sare deodată și îți vine altul în recomandare. Da, apropo, asta a fost, eu țin minte că te întrebam înainte de primul episod, te întrebam așa retoric, faci și spune videoul și pe Facebook și spus că nu pentru că în primul rând să redirecționezi o parte din trafic de la YouTube pe Facebook și why do we need that, știi? Pentru mine asta e motivul de bază. Da, e o platformă tare, deși iarăși eu pulinicitate pe Facebook, da. Nu înțeleg și pentru noi Moldova, dacă ne uităm la Nata Condrei, adică ei mare parte și fac conținutul lor, îmi pare că mai urmărit pe Facebook. Da, dar la dânsii make sense într-un fel pentru că e live și ține de interacționare cu publicul. Și același lucru poți să-l faci pe YouTube. Da, dar îi fac și pe YouTube, îi fac și pe YouTube. Mă bucur când îi fac live stream-uri și pe YouTube și pe Facebook. Eu îmi privesc pe YouTube permanent dacă sunt ambele opțiuni, zic Facebook și sunt prea mult sustragere, adică, nu. Și asta e ideea, că pe YouTube, cel puțin în vest, YouTube e folosit în primul rând pentru live-uri, unde lumea comunică, unde chat-urile este interminabil. Chat-ul este interminabil. Dar eu îți spun Facebook, pur și simplu ca platformă, el mie nu-mi pare că conduci foarte bine atenția ta pentru a urmări un conținut. Cum spui tu, el e tare distractiv. Și apropo, ca content creator, știi, mă rog, am și eu alte proiecte și în ultimul timp e mult mai util să fac share-uri, mult mai puțin timp în consum Instagram, de fapt, când vreau ceva să postez, că am creat asta, priviți dacă vreți, știi. Facebook-ul, nu știu cum, în primul rând, tu intri în competiții cu tot feed-ul care fig vă знает cum algoritmul decide, știi, și se arate, dar în Instagram nu știu cum pare leacă mai intuitiv. Da. Dacă am vrut să te întreb că o chestie curioasă, da, când spui de case studies, când că studiază în, nu știu, în școli de marketing sau școli de... Business degrees, în Business degrees, da, cum să faci următorul Netflix, următorul Amazon, dar tu înțelegi că asta câte companii de astea au fost care nimeni nu a auzit de dânsele pentru că they just failed, de matematic vorbind, știi? Adică ele sunt o excepție de la normă și poți tu să cuantifici asta, poți să faci într-o formulă matematică, că dacă faci așa, adică clar că nu poți. Nu-i drept. Nu a fost atât de multe companii, pentru că dacă... Nu a fost atât de mult, crezi? Pentru că dacă ne luăm după tot în terminologii de business, bariera de a intra e foarte ridicată, pentru că trebuie să ai suficienți bani să poți cumperi conținutul ăsta, înțelegi? Și problema care că el doar e distribuit pe bază de licență, adică tu dacă ai licență pe o platformă, el pe altă platformă nu poate să apară, înțelegi? Da. Și există, adică, de fapt, barierele de intrare sunt mici de asta. Dacă tu acum observi, toată lumea care intră lumea de streaming, astea sunt companiile chiar care produc film și de fapt aici au fost Netflix-ul revoluționar, pentru că în momentul în care ei au început să scoată originale și au început să cumpere filme gata făcute și să le dai ca content original, da. Atunci Disney-urile, Warner Brothers și Paramount au înțeles că ok, e timpul de regândit formatul. Și că uite Disney și-a putut să facă într-o perioadă atât de scurtă. Și ei tot planifică să lanseze următoarele premiere pe Disney-ul pe online. E un hegemon imens, știi? Și care e chestia? COVID-ul doar o exacerbat, îmi pare că așa e cuvântul. Dacă și pe urmă să verifică. Și un cuvânt care e întortochet. Neologism, știi, care trebuie să te gândești. E mai ușor să spun pe engleză, exacerbated. Da. Dar pe română... Paradoxal că eu, de fapt, cuvântul ăsta știam întâi în română. Asta tare mult mi-a ajutat în engleză, că eu știam neologismele, dar acum, dacă încetezi să le folosești, pentru că în momentul în care eu totuși am ocazia să vorbesc în limba română, sau versiunea care o vorbim noi în Moldova, e mai simplist, adică eu n-am să vorbesc cu părinții mei cu neologisme.
și respectivele cumva ies. Bine, în fine, nu ideea în asta. Dar chestia că asta au accentuat și mai mult decăderea cinematografiei, pentru că dacă te uiți la statistică, Statele Unite, ce tot timpul luat ca barometru, pentru că Statele Unite are printre cea mai dezvoltată industrie anume cinematografilor din lume. Ei, ca număr, ca premiere, pentru că când se raportează la numere, când un anumit film vrea să înțeleagă cam unde se poziționează el după o anumită perioadă, se uită la colecțiile care dar banii pe care îi strâng din New York și din LA. Makes sense. Da. Și care e chestia? Că, începând cu undeva la începutul anilor 2000, în mediu, o familie sau o anumită familie, spunem average, se ducea undeva de 5 ori pe săptămână. Acum au scăzut... 5 ori pe săptămână? Da, stai. La cinematografie? Dă numai să confirm procesul. Wow, serios? Am să vorbim și despre asta. Bă, dar asta e mult. Americanii. Asta parcă e un job full-time. Stai la, că avem informația asta. Da. Nu, sorry. Nu săptămână, în an. În an, pe an. 5 ori pe an. Ok. Da, asta e dacă mai realist. 5 ori pe săptămână. Nevermind, da. Eu nu știu unde așa capacitate la... Ce? Ok, și în ultimii 2 ani, chiar pre-pandemici, asta a scăzut la 3,5. Pre-pandemici, adică, parcă știi, înainte era noastră, după era noastră. Noi am vorbit asta în primul podcast sau în al doilea podcast, nu mai țin, că asta o să fie un moment definitoriu pentru generația noastră. Dar deja în unele articole jurnalistice serioase, deja se menționează asta, știi, before COVID, after COVID, știi, dar n-are cum. E o referență, punct de referență. Da, e un eveniment tare crucial, I guess. Cum și-am mai spus, el e crucial din cauza că noi alte evenimente nu am avut, pentru că noi într-adevăr am evoluat la un nivel în care noi trăim într-o perioadă de pace relativă și în care nu există stresuri majore. Au fost, evident poate că globale, dar la nivel local există permanent. Adică... Dar și la nivel global a fost în momentul în care s-a pornit invazia din Irak și după aceea s-au început mișcările din regiunea Middle East, dar spune că s-au început, pur și simplu, s-au renăscut, ori s-au transformat. Ele mereu erau tensiuni acolo în Middle East, asta e o regiune tare tensionată. Dar în fine... În fine, asta e ideea. Spunem că COVID-ul doar de fapt el accentuează, dacă tu ești la oricare domeniu în care noi vedem schimbări majore, oamenii lucrând mai mult de acasă, consumul de content cum are loc. COVID-ul e ca un catalizator, ca un eveniment care pornește, pur și simplu grăbește pașii și etapele la care noi oricum eventual am fi ajuns. Pentru că, uite-te, cu remote work, de exemplu, blending-ul ăsta cinematografului erau început încă din anii 50, când televizorul a devenit un staple, o chestie în care fiecare familie o are. Da. Pentru că înainte lumea se ducea la cinematograf pentru orice. Lumea se ducea să vadă știri la cinematograf. Uneori și pornografie. Dar s-au schimbat de atunci timpurile. Acum poți face asta tot în... Tu așa spui parcă ai trăit în timpurile în timpurile mele, mă ducem în anii 50, băie, când trăgem o labă acolo în kinoteatru. Așa o experiență ciotcă. Aoleu. Erau timpuri. Dar și nici nu poți trage o labă în kinoteatru. Nu? Știi cum? Eu nu cred că toți oamenii sunt de acord. Mai ales că acum doar a crescut tare mult. Știi cum este stereotipul ăsta, că te duci în ultimul rând și te pupi domnișoara, știi, dar sunt unii care se duc în ultimul rând și păi dacă ne uităm la rata singurătății cât de mult crește și la faptul că am nici nu trebuie să duci în cinematograf, pentru că mai doar a crescut popularitatea la filmele drive-in după foarte mult timp. Te-ai pus în mașină? O experiență interesantă. Ai fost la drive-in? Da, am fost odată, dar niciodată n-am fost în Canada. Am fost odată în Moldova. Am fost aici în Canada vreo 2-3 ori. De fiecare dată mi-a plăcut. E așa o experiență, nu știu, unică. Asta e o experiență de genul așa la care când bei Coca-Cola din sticlă de sticlă, din recipient de sticlă, pentru că ți-mi minte asta, știi? Pentru mine, nu că e old school, dar asta știi, că pop-cultura asta tipică americană, știi? Păi da, asta e. Vrei, nu vrei, imaginam, știi, scenele astea din filme americane în care îi se duc în drive-in theater, știi? Da. Nu, asta contează tare mult, percepția asta pe care o ai. Eu cred că pentru primele lucruri care am făcut când am venit în Canada, asta a fost să mă duc la un restaurant ăsta de burgeri, să mănânc un burger cu o colă.
și cartofi pai și după asta o să-mi fie rău vreo 2 săptămâni. Știi, simțit om. Nu chiar, pe oră te-ai simțit om, dar după asta... Nu m-am simțit loc om, dar da, a fost o experiență. Anyways, și cum spuneam, uite, adică deja de ceva timp există exodul ăsta din cinematograf spre televizor și acum mai ales spre streaming services și mai există și altă chestie, pentru că pe lângă filme, doar tare multă lume petrece foarte mult timp pe streaming service datorită faptului că există TV show-urile astea care apar. Și ele nu sunt de astea tip și care erau ca tânăr și neliniștit, care durau câte 40 de ani și acolo de-am murit actorii, s-au schimbat actorii, pentru că atât de mult durează. Dar ele sunt un fel de filme care sunt într-un format mai lung și eu cred că asta de fapt tare mult să captează, pentru că asta e cu siguranță e direcția în care filmul se numește. Evident că o să fie filme, motion pictures, în care un film de 3 ore, 2 ore, o oră, dar serialele astea o să permită să ai o istorie mult mai bine dezvoltată și pe care poți să o arăți pe o perioadă îndelungată. Eu, ca orice fan de cărți Harry Potter, cred că orice om a spus când se dă la film, câte detalii nu au fost incluse în film. Da, apropo, știi, asta este o chestie interesantă, sunt de acord cu asta, că odată și serialele astea de calitate înaltă, știi, au crescut în popularitate și au devenit ceva normal în cultură, tu îți dai seama cât e de limitat totuși formatul de film însăși, pur și simplu, știi, un film, chiar de uneori fizic ești 3 ore nu-i de ajuns povestească toată istoria, știi, și înțelegi în acestea, dar în același timp sunt formatul ăsta oricum e timeless și uneori e îndeajuns și o oră jumătate să spui o istorie bună, știi? Da. Nu e mai decât, nu tot necesită o dezvoltare a caracterului sezoane întregi, știi? De exemplu, Breaking Bad era perfect ca anume, pentru opinia mea, știi, ca execuție, ca anume că s-a întins pe 5 sezoane și s-a terminat când trebuie, știi? Pentru mine exemplu perfect de continuitate, de scenariu, de, știi, în care n-ai întins prea mult un serial. Eu mereu spun că Breaking Bad... ca film eu nu-mi imaginez Breaking Bad să mă atingă așa tare ca film, știi? E că l-ar face vreo 3 ori un film. I don't know. N-ar fi același character development, știi? N-ar fi. Breaking Bad e probabil cel mai bun TV show făcut ever, din punctul meu de vedere. Dar Breaking Bad, el, de fapt, asta e generația într-un fel trecută. Da. Pentru că eu când vorbesc de show-uri TV, eu vorbesc anume de mini-series-urile astea, care ele se termină, că el are un sezon. De exemplu, cum pentru cele mai populare care au fost Queen's Gambit. El așa e, poți să te uiți. Dar ideea în sine e tare bună, că tu ai un anumit număr de episoade în care tu poți să dezvolți toată istoria și să fie interesant, să fie captivant și tu, de fapt, într-adevăr, ca să înțelegi istoria fully. Pentru că dacă Queen's Gambit era realizat ca film, eu cred că el deloc nu prindea, absolut deloc nu prindea. Ori alt exemplu, Chernobyl. Era perfect ca mini-episoade, știi? Cât erau? 5-6 episoade? Îmi pare că 6 episoade. Era anume perfect întins așa într-o măsură rezonabilă în care, știi, așa un eveniment important, cum vrei să-l descrii, atmosfera să-ți redea, știi? Ca film, pur și simplu, wouldn't be the same. Ori te-ai privit Band of Brothers? Nu, eu știu de dânsul. Despre anume cum o cheamă, de Război Mondial, despre Normandia. Este din Venom, cum o cheamă actorul. Actorul? Da. Principalul? Îmi pare că el din Homeland nu, cum o cheamă pe ăsta care e cei mai populari actori britanici, care s-au filmat în Bronson, care s-au filmat în Venom. Tom... Da, Doamne. De cine am amintit că el doar în serialul să știu că joacă. De care a jucat acolo? Da. Probabil, era mai tinerel acolo. Da. Anyways. Tare bun miniserie tot. Vreo 10 episoade. Îți aminte cu Chernobyl a apărut să imediat peste glumă dacă nu o să fie sezonul 2. Da, asta e... Umor negru. Eu cred, pe mine cel mai tare m-a fascinat asta cu... E cum a fascinat alea că... Ori tot generația noastră, când după Chernobyl a devenit tare popular guide tour-urile însăși în Chernobyl, știi? Instagrameri îți duceau acolo și făceau fotografii în rochițe, că eu la Chernobyl este foarte, știi? Un trend tare bizar. Oamenii fac lucruri foarte strane pentru popularitate. Tare strane. În același timp, știi cum, Tarkovski tot a făcut un lucru straniu, nu prea s-a gândit și a filmat Stalker de 2 ori l-a filmat într-o zonă radioactivă unde asta i-a scurtat viața, arguably, știi? Și au avut ocazia să filmeze un film extrem de scump de 2 ori. Da.
Dar el a filmat numai câteva filme. El nu a avut... Că asta e paradox, știi, cenzurii sovietice. Tu ai avut bugete să filmezi filme mari, dar tu n-ai avut suficientă libertate să filmezi toate filmele pe care tu le vei în cap. Și pe de parte, uite, pentru că asta e o temă apropo interesantă. Noi alea când ne ducem iar la tema de cinematograf. Tema noastră e, da, în principiu... E legată de filme, de cinematograf în sine. Da. Pentru că el, dacă spunem filma de 2-3 ori mai mult film decât a filmat, și el era așa, mult mai medii. Nu erau chiar considerate capodopere, cum sunt considerate filmele pe care le-a filmat el. Nu crezi că asta i-ar fi scăzut din importanța lui ca om de film și poate chiar ar fi afectat performanța lui în filmele următoare, pentru că oricum există presiunea asta care apare pe tine, pentru că dacă tu, cum cheamă pe ăsta care a filmat Sixth Sense? Shyamalan. Da. Îmi pare rău că nu țin numele lui de familie. Și uite, Sixth Sense, film perfect, toată lumea îl iubește. Și după asta tot ce a filmat el. E copy-paste în fel de... Și nu... Șocat. E o întrebare bună. Viața sunt tuturor, cum spune domnul Candu. Da. Ok, hai să știi cum. O să vedem. Viața continuă. O să vedem la montaj. Principal cu telefoanele în ochi, probabil. Parcă sunt. Cine știe. Asta e viața. Și spunem, da, și el după asta el nu a filmat nimic care e posibil. Adică poți să te uiți la trilogia aia care a filmat-o el cu Glass, cu... El cu 3 filme, da? Asta... Split, da? Cu ăsta, da. Cu McAvoy. Ei așa mai cu Split era interesant. Nu știu. Dar nimic revoluționar. Da, adică omul, spun, după ce a filmat ceva major, el nu a avut talent suficient pentru să filmeze alte filme de același nivel. Tarkovski poate, datorită faptului că a avut restricția asta, el mai bine și-a cizelat gândurile, și adică el, într-adevăr, s-a axat pe proiectele care el știe că sunt bine definite, bine lucrate, că el e gata să le facă, pentru că el nu are libertatea să facă un film în fiecare an, înțelegi? Sau două filme pe an. Asta ne reîntoarcem la ideea asta că limitele, ori autoimpuse, ori, pur și simplu, circumstanțiale, în creație, în artă, uneori sunt binevenite, știi? But it's tough to say, știi? Uneori e invers, uneori artiștii spre sufocați și n-au opțiuni și n-au așa inspirație, whatever, n-au așa momentul în care, știi, creezi mai mult la rând și atunci by doing, știi, you learn more și înveți ceva și devii mai creativ. Și asta e ideea, că e cam în perioada în care trăim noi și mai ales în viitor, chestia asta cu restricții, mare parte o să dispară, pentru că tu ai mult mai multe opțiuni de a te publica, tu e mult mai ieftin să produci acum decât era să produci cândva. Tot e scump, dar e mai ieftin decât pentru că dar tot e scump să faci ceva, știi? La partea grafică, cât de mult s-a schimbat. Și ideea e care, că tu acum ai acces, mai ales pentru că eu sigur că serviciile de streaming o să acapareze. Păi că asta e, cam asta e, ne reîntoarcem la tema inițială, overarching temă, e dihotomia asta între cinematografie și streaming. Ori e o dihotomie, ori poate e deja o simbioză, știi? E o simbioză, n-ai cum să scoți una de alta. Eu pur și simplu în același timp, sunt unii oameni care cred încă așa, în sens mai old school, că e o dihotomie. Asta știi cum televiziunea și internetul, într-un fel. Nu, pentru că televiziunea devine internet, internetul devine televiziune acum. Și ține de film, eu pur și simplu mai mult mă gândesc că asta e perioada în care noi urmărim, asta e părerea mea personală, că noi urmărim în principiu marș funerar a cinematografelor, anume ca efect de masă. Și nu vorbesc acum în următorii 4-5 ani, pentru că eu oricum cred că o să existe o anumită resurgență imediat când oamenii, adică vaccinul o să fie distribuit și oamenii o să poată să reîntoarcă la cât de cât un nivel normal, oamenii o să încerce să facă exact aceleași lucruri care le făceau cu 2 ani în urmă, să ducă la baruri, să ducă la cinematografie, adică clar ca să fie un spike mare, dar eu cred că el nu o să dureze tare mult. Și cinematograful o să devină mai mult un fel cum e teatru, adică noi să ne ducem la cinematografie, la festivale, noi să ne ducem la teatru ori ca opera, știi, cândva opera e cel mai popular divertisment, acum asta așa e o nișă, că știi. Eu asta și cred că o să fie și cu cinematograf, adică nu o să mai fie mii de cinematografii cum sunt acum. Eu pot spune exemplu, iarăși, locul unde eu lucrez.
lucrez la TIFF, asta e Toronto International Film Festival. Unul din cele mai mari festivale de film unul din cele mai mari, e cel mai mare din Nord America, după câte știu, festival internațional de filme. Deci în condiții normale, noi, it's a big deal, e că în septembrie, vreo 10 zile durează însuși festivalul și pregătirea durează luni și mai pe scurt. It's a lot of hype, știi, around it. Filme din vreo 300 ceva de țări, de obicei, știi, adică, nu 300 ceva de țări, am zis 300 ceva de filme, nu există 300 ceva de țări. Tot normal, am spus și eu că 5 americani se duc în medie pe săptămână. Zile. Știați că americanii se duc în fiecare zi la film. De 2 ori pe zi. Da. Dar în condiții normale, TIFF era, în primul rând, el se întâmpla înainte de Oscar-uri și atunci tot presa veneau actori, всякие Christian Bale și așa mai departe, mai scurt. Mare parte din filme se lansau la... Da, adică era mare hype. Da. Și hype-ul anume se prindea pe faptul pe presă, că, mă rog, veneau actori populari și așa mai departe. Și year-round noi lucrez într-un building, un fel de oficiu, cu cinematografie, 6 cinematografii în building și anul împrejur îți arată filme așa, mai totuși TIFF-ul el e axat pe anul împrejur pe filme așa mai avantgard, mai noir, nu cu noir, dar... Tematic, nu. El este tematic, pentru că da. Dacă îți amintești anii precedenți, a fost anul lui Ingmar Bergman și a arătat colecția de filme. Pe mine m-am fascinat, eu știu clar că lucrez acolo și știu majoritatea lumii și sunt echipe întregi care ca curators, da, programatori care programează anume tipajuri pe tematică, da, de exemplu, seria lui Tarkovski, seria lui Bergman, seria lui Scorsese. Păi și asta eu cred că e viitorul, exact ce îi spui tu, pentru că adică procesul de a te duce la film se transformă dintr-un proces de consumare tipică de popcorn și vizionare la film pe care el îți dă numai emoții și după asta pleci, el se transformă anume are o valoare culturală poate avea mai mare, pentru că există, înțelegi, el într-adevăr se condusă ca teatre, ca muzei, adică asta devine un loc, da. Un loc de cultură și în același timp, eu cred că de fapt o să fie pe o perioadă îndelungată și partea aia la altă, adică să fie două extreme și o să fie extrema de anume unde lumea se duce pentru senzațiile astea tari, să vadă, pentru că să te uiți un film Marvel pe ecran mare, nu e același lucru ca să te uiți pe televizor. Chiar dacă tehnologia, asta e o altă chestie, că tehnologia de fapt a evoluat atât de mult, că tu acum cu vreo $400-500 poți să iei un televizor de 2 ori mai mare ca ăsta care se pe perete. Da, dar există ceva, totuși cred că există ceva ce orice tip de tehnologie acasă nu poate replica experiența din cinematografie, știi? Adică în TIFF, în timpul festivalului mai ales, e o experiență unică pentru că, în primul rând, că există ceva, când privești un film emoțional, ori ceva tare bine făcut, îl privești prima dată, ori mai ales când e o premieră în lume. Acolo noi deseori în timpul festivalului avem world premiere, adică aici era prima premieră în genere, că noi privim filmul știind că noi primii suntem în public mare care privim filmul ăsta, știi? Și de obicei regizorul era acolo, ori în audiență, erau actori. Și deci după ce privești filmul, actorii și regizorul iese pe scenă și îi vezi oameni vii și cel mai fascinant pentru mine era că uneori actorii care în film așa erau, știi, încrezuți și mai departe, erau așa oameni simpli și jenau, mulți erau timizi, știi, regizorul zbălbăiește, așa erau de uman și așa te conecta ca audiență și era așa o experiență unică că asta ți adăuga on top of the, pur și simplu, să privești filmul, știi. Și asta n-ajunge, adică, și asta mulți oameni nici nu au simțit asta. Asta e o experiență unică și mai ales anume experiența asta de a vedea un film emoțional, o dramă mai ales, să o privești împreună cu audiența. Experiența asta de a simți împreună, tu știi că oamenii more or less simt același sentiment, dacă filmul e redat bine, asta e incomparabil. Asta iarăși, dacă fac legătură cu filosofia, Aristotel vorbea în lucrarea lui poetică, vorbea despre rolul catarsisului, știi? El vorbea de oameni că noi suntem vietăți care nu ne place, că deși nu ne place tragediile, poezia, arta, pentru că ea imitează ceva real, ceva poate dureros, știi? Și catarsisul ăsta despre care el vorbea, știi? Sentimentul ăsta de eliberare,
de acceptarea suferinței, de eliberarea frustrărilor, se întâmplă prin vizionarea ceva, da? Vizionarea tragediei, tragedia era tare populară în Grecia. Și de asta e o experiență comună, știi, asta nu era... Eu cred că asta se pierde în era asta de streaming. Asta e inevitabil cumva, dar asta se pierde, înțelegi? Faptul că noi, da, e super comod, privești acasă în streaming-uri, poți pui pauză și așa mai departe, dar experiența asta de a privi un film împreună cu audiența undeva, și mai ales audiența care nu o cunoști, știi, oameni parcă străini, asta e ceva unic. Cel mai memorabile seansuri de filme, să anume la Tifeca, când au niște filme în care privim cu audiența prima dată, știi, asta era și mai ales să vezi încă comentariile regizorului după, știi, e fascinant. Și îmi pare rău. Am un timp în pandemie, că noi am avut TIFA, el în fiecare septembrie, în fiecare an se întâmplă, și anul ăsta a fost un fel de hibrid. Noi am încercat, eu sunt echipa IT, eu cumva mă ocup de alte chestii, dar echipa de nume care e programatori și mai departe, eu încercat să fac festivalul, au făcut un fel de hibrid. Au făcut o platformă digitală, iarăși că trebuie să fac asta, un fel de streaming, știi, faci rent la un film, știi, ori chiar când era premieră la un film, îl priveai live cu alți oameni, știi, online. Și după asta tot era cu regizorul, de exemplu, avea un interviu după, știi, încercau să simuleze festivalul. Și era și drive-in theaters, adică îți duceau cu mașinile la... Dar, din punct de vedere a numerelor, de attendance, era mult mai mic, era așa un festival tare. Și nu a venit nimeni din industrie, știi, că de obicei veneau oameni din industrie, din cinematografie, veneau din toate țările și noi le setam un hotel întreg, o sală întreagă de computer și mai departe, de buffs, de, mă scurt, fel de comunitate se crea. În acestea 2 săptămâni se crea o comunitate de filme, de audiențe, de... Așa că, de exemplu, diferența TIFF-ului cu Cannes ori cu altele festivaluri din Europa, care în principiu sunt mai prestigioase, de exemplu, Cannes e mai prestigios, dar el e mai elitist puțin, știi? Cumva are încă... Dacă TIFF-ul e tare, el e cumva e cel mai accesibil, chiar și din punct de vedere de preț, deși nu sunt prețuri regulate, știi, ca în filme obișnuite, dar e destul de accesibil pentru oameni simpli, știi, din Nord America și păcat, așa spun din experiența proprie, că văzând dinăuntru cât e de dificil să organizezi data asta și cât e multă muncă depusă, mai ales am multe departamente, știi, s-au laid off, mulți eu, pur și simplu, eu concediat pentru că nu mai există relevanță în lucrul lor în timpurile astea. It's kind of tough. Și eu cred că se pierde ceva în era asta. Da. Chestia care că totuși n-ar trebui să uităm de un alt efect. În primul rând, clar că nu avem statistică, dar eu cred că timpul pe care îl petrec oamenii în casă cu alți oameni, adică unde s-au mutat din baruri, oricum oamenii sunt animale sociale și trebuie să interacționeze, eu cred că viewership-ul de acasă a crescut tare mult, adică când oamenii se întâlnesc, respectiv asta poate fi experiență. Și nu uităm de generația mai tânără, da? De Generation Z, Millennials, care ne includem și noi, dar mai de Generation Z, că e faptul că tot mai mult și mai mult crește printre ei izolarea asta și tendința asta de singurătate. Și ei deja de mici îți deprinși că lor părinții le pun o tabletă că să nu-i bată la cap și au experiența asta de a consuma contentul de sine stătător, fără alți oameni în jurul lor și dacă au nevoie de, cum spui tu, emoția asta, știi, să o exprime, ei fac și în mediul în care ei au crescut. Asta e social media și el se bagă pe social media și el are toți prietenii lui sau ei și ei deja la și acolo are loc. Eu înțeleg că asta e realitatea circumstanțelor noastre, de asta nu e replica. Nu spune replică, eu pur și simplu vorbesc eu vorbesc de anumite simptome care se poate de observat și care ar putea evolua. Adică să contribui și mai mult la moartea experienței asta de cinematograf. Și, de exemplu, în contextul ăsta e ca Martin Scorsese spunea, a avut un articol pe New York Times încă anul trecut,
nu am trecut de un an în urmă, în 2019. Eu țin minte, pur atunci când a apărut articolul ăsta, însuși în TIF era o discuție, știi, că chiar în echipa mea, țin minte, mulți îl criticau. Mai scurt, Scorsese a spus că au criticat cultura asta de filmele astea de Marvel, mai scurt, filmele astea de supereroi, că esența criticii e că noi cumva, esența cinematografiei, în viziunea lui, că să arăte ceva pe neașteptat, ori să arăte ceva nou, în sens de, mai scurt, cinematografia mereu era un mediu care spărgea tiparele, da? Dar la momente că atât obsesia asta cu filme de supereroi a intrat într-un fel de... s-a creat un șablon. Asta cum era într-un timp westernurile, da? În America. Devenea deja too much, știi? Numai westernuri și cumva au trecut moda de la asta. Și amu westernurile moderne, contemporane, cred că sunt filmele cu supereroi. Și dacă te uiți în esența structurii filmului, toate sunt aproape aceeași structură, știi? Adică se repetă același traseu, știi? De originea eroului, de o leacă de struggle, pe urmă, deznodământ și așa mai departe, știi? Ok, dar uite, este o chestie că în principiu oamenii mai ușor consumă filmele de acțiune și de fapt e că tot chestia asta cu supereroi ăsta e numai un mecanism, înțelegi? Adică dacă tot ne referim la Tenet acolo, time travel ăsta e un mecanism. Dar filmul în sine, dacă tu uiți la esență filmele de supereroi, ăsta pur și simplu sunt filme de acțiune și ele tare ușor prind la oameni, respectiv de asta ele sunt atât de populare, pentru că tu ai un element specific, adică el nu e pur și simplu un film cu Bruce Willis, pentru că nu poți să uiți 1000 de filme cu Bruce Willis. Da, dar ele sunt tare replicabile, asta e critica lui Scorsese, că tu știi regizorii la fiecare film la lui Marvel? N-am idee. Exact. Asta crezi că e geniu pentru cinematografie? Eu nu am văzut toate filmele să faci așa popcorn type of media. Iar și eu nu spun, eu le-am privit pe multe din filmele la Marvel. Asta e cenzură. Oamenii au voie să filmeze așa. Eu sunt de acord, dar eu spun același timp. Eu nu spun că Scorsese nu a spus că trebuie cenzurat. Asta e de-el criticat, că mă rog, el poate o perspectivă mai elitistă. Dar eu, de exemplu, că când era discuția și la TIF și mulți, nu că se certau, dar avea argumente între dânsii și majoritatea erau împotriva Scorsese. Spune, eu așa, nu prea m-am plecat în discuții, că erau tare aprinși oamenii, dar eu de fapt eram mai mult de acord cu Scorsese. Eu cred că se pierde ceva în cultura, poate iarăși o perspectivă elitistă, dar se pierde ceva în cultura cinematografiei când preponderent devine deja asta normă, știi, că se privește aceleași filme care poți să le copii același scenariu, să faci copy-paste, știi? E că asta e incipiența de, tu știi de termenul ăsta de a disneiza un film, da? Nu înțeleg conceptul. Nu, dar și face Disney, însuși Walt Disney, inițial, care era viziunea lui. El lua, de exemplu, povești de lui Hans Christian Andersen, alte povești folclorice din, mai scurt, mituri și mai departe, și le disneiza, adică le făceau mai cât de drăgălașă și mai pretty posibil. Cum a făcut cu Donald Duck și Hitler. Ori, care poveste era? Chiar povestea cu Pinocchio, dacă citești cartea originală, e destul de brutală, de fapt. Adică, mai ales sfârșitul. Și desenul animat e cu tot altceva. Iarăși, apare întrebarea, oare potrivit să arăți copiilor ceva brutal? Poate nu întotdeauna, există contexte. Adică cumva înțeleg intenția lui Walt Disney, da? Să fac tot mai drăgălaș, standardizat și, știi, pentru copilaș să fie tot. Dar dacă, da, iarăși, când el a început, asta era cumva ceva, nu, el nu domina atât industrie, dar mă uite Disney și ei cumpără drepturi la multe ca francizuri și le strică. Mulți critică Star Wars, cum a devenit așa un căcat, adică niciodată nu eram mare fan de Star Wars, dar din astea noi am privit numai primul și whatever, dar restul nici... Da, dar uite, iar n-am privit, eu ultimele, noile Star Wars le-am privit, ale vechi, eu cred că sunt adevăr filme clasice, dar dacă tu uiți la seria... Nu, dar... Spun point. Te termină, păi dacă eu am început. Dar eu tot n-am momentul în care eu spun. Ok, whatever, hai spune. Hai că te frustrezi, eu nu mă frustrez. Ok, hai spune. Nu, am vrut să spun că pierde individualitatea, se pierde rolul creatorului însuși, înțelegi? Iarăși, faptul că noi nu știm regizorii la filmele de Marvel, se spune mult. Dacă când vezi un film de Scorsese, când vezi un film, nu știu, de lui Nolan, este un amprent, vezi ceva unic, individual. Asta e, pentru mine, asta e rolul artei, să arăți ceva diferit, să arăți ceva, să spună
întrebări. Nu numai, înțeleg că există type of popcorn media, dar dacă asta devine preponderent, atunci există poate o degradare a cinematografiei. Poate e predramatic sună, dar asta e perspectiva mea. Eu cred că ambele au dreptul la viața. Uite, dacă ne uităm, de exemplu, la Harry Potter, pentru mine cartea 3 e cea mai neiubită, dar filmul 3 e printre preferatele, pentru că filmul 3 asta e singurul film la care eu țin minte regizor, că a fost Alfonso Cuarón. Și dacă tu te uiți la statistica filmului 3 versus oricare alt film, de la primul până la cât acolo, 7-lea, partea a doua, el e absolut stands out, e absolut diferit. E un film... Alfonso Cuarón a fost la film? De asta, dacă chiar te îndemn să-l reprivești. Și dacă îl compari cu oricare alt film de Harry Potter, asta e o... care tăile era? Cum se numea? Prizonierul din Azkaban. Și anume stilistic. Mie cartea nu mi-a plăcut deloc, cel puțin când am citit-o ca copil. Dar filmul el are o valoare artistică atât de diferită față de restul filmelor, că într-adevăr devine foarte memorabil. Lumea în principiu ca să privească, de exemplu, Mandalorian, el trebuie să plătească, cât îmi pare că $7 pe lună ca să urmărească contentul ăsta. Și, de exemplu, a fost, nu cu scandal, dar lumea are suspiciuni că release-ul lor a remake-ului la Mulan, care l-a făcut tot pe Disney Plus, el probabil nu a avut numere foarte bune pentru că ei trebuie să-l cumperi separat. Adică costa în parcă vreo $35 să-l privești. Adică pe lângă subscription-ul care îl plătești tu trebuie să plătești $35 ca să te uiți. Și ei nu au spus care au fost rezultatele filmului, dar e ca următorul release care o să fie din partea Pixar-ului, Soul se numește, desen animat, o să fie pur și simplu inclus în subscription fee. Da, Amazon Prime tot are chestia asta. Tu ai, abonamentul și ala care plătești, dar sunt filme care trebuie să plătești adițional. Știi cum? Eu cred că chestiile astea se testează, ei vor clar că să facă o mai mult bani din asta, să fie rentabil și se testează chestiile astea. Cred că... Și asta un pic arată, e ca testele, cum spui tu, de testare în viitor, cum o să evolueze, pentru că doar streaming serviciurile, ele sunt la un anumit nivel acum, înțelegi? Adică noi încercăm să le comparăm versus cinematograf, versus televizor, dar o să ajungem o etapă în istorie când noi trebuia să comparăm streaming serviciurile ca fiind principala sursă de consum a filmelor. Deja trebuia să gândit la evoluția în cadrul lor, că cum noi vorbim că unele o să fie cu subscription, altele o să fie separat. Asta nu așa departe în viitor să deja se întâmplă. Într-un fel. Da. Nu știu statistic cât e care era aportul la streaming versus versus la moment clar că cinematografele sunt moarte. Da. Dar tot așa vorbești parcă asta ar fi 10 ani înainte, dar asta de fapt deja se întâmplă. Noi deja tot punem prin prisma streamingului. Și anume am uitat să menționez anume faptul că în cercurile academiei de award-uri, știi, deja cumva nu cu mare entuziasm inițial, dar se acceptă deja faptul că Roma a fost primul film care primul, anul trecut a fost Netflix, original. Da, Irishman și au primit award award-ul și o tipul. Da, au primit, dar nu au primit pentru scenografie sau ceva genul ăsta. În parcă a fost muzică, mai tenc, nu? Nu ți-am minte. Am scurt. Da, chiar de să verificăm. Dar da, asta e apropo e un lucru... Cum era anume ori pentru Oscar-uri era un precondiție că filmul trebuie să se ruleze fi rulat în cinematografie, da? Oscar. El nu putea pur și simplu să fie pe streaming. Exact. Asta e un precondiție. Dar îmi pare că s-a schimbat chestia. Păi de asta, și ei pun în limited releases, cum a fost cu Irishman și Marriage Story, de anul trecut, care tot au fost lansate în același timp. Te-ai privit Irishman? Nici pe care nici până acum. Și că asta e paradox. Am avut 9 luni de zile. Te-ai privit Marriage Story, dar am privit Irishman. I-am privit ce? Te-ai privit Marriage Story, parcă. Da, dar mi-a plăcut. Am privit Irishman. Eu cred că e un film bun de văzut. Dar da, asta e chestia interesantă. Și cu cât mai mult mergem în viitor, cu atât mai mult e imposibil să treci cu vederea filmele respective. Adică eu nu cred că e tare departe până în momentul în care o să apară primul film care a fost lansat pe streaming service care o să iei Oscar-ul. Care e chestia? Sorry, da, care e chestia? Că
uite că gândești chiar și la show-urile TV de 10 ani în urmă. În principiu erau mare parte no-name-uri, adică la nivel global sau la nivel de Hollywood erau oameni care nu prea aveau, nu erau cunoscuți. Chiar și dacă te uiți la Breaking Bad, eu nu știam de Bryan Cranston sau... Vince Gilligan, care... Nu, da, dar... Scenarist, actor. Asta, director. Da, scenaristul și director, dar adică actorii tu nu prea știi. Și acum când te uiți, tu uite la producțiile care sunt făcute pur pentru streaming service, regizori mari, actori mari și noi nu vorbim numai de filme, cum de exemplu Irishman, dar vorbim chiar și de TV show-uri, înțelegi? Adică tu înainte nu puteai să te gândești că starurile de primă recunoștință s-a fi filmat în show-uri TV. Și acum eu știu că era foarte multe exemple. Atitudinea asta de TV parcă era, știi, cum second grade actors se duc acolo, știi? Și era cumva adevărat asta un timp. Pentru că nu erau bani și nu erau scenarii, nu erau proiecte interesante. Dacă tot revenind la tema de care vorbim, că și filmul în sine se schimbă. Adică el tot mai mult se duce spre tranziția asta de TV show-uri. El devine un film de foarte lungă durată. Păi, it's a good, de fapt, cam direcția unde am vrut să duc discuția că ca regizor, ca creator, tu din start tu te gândești unde să fie privit materialul tău, da? Și faptul e că cinematografia scade din popularitate, că oamenii să înțeleagă că majoritatea lumii o să privească pe ecrane mai mici, pe undeva, înțelegi, chiar unii și pe telefoane privească, nu știu de ce, dar mă rog. Dar asta schimbă approach-ul tău, da, ca creator. Și schimbă approach faptul că tu știi că asta poate să fie binge-watch, da? Oamenii pot să privească, nu știu, 7 episoade la rând. Și asta tot cumva ar schimba poate atitudinea de pacing, de... Asta tot e interesant, știi, cum schimbă trendurile de... I don't know. Da, nu pot generaliza pentru că unele chestii care au apărut original pe Netflix sunt stare chiar originale, în sens că stare bunișoare. Nu știu unde ați duc asta, știi? Asta pornește mereu de băietul care a fost în ultimii ani, că de fapt proiectele bune care sunt pe Netflix au fost proiectele bune create când au fost create și finalizate ca proiect și vândute ca proiect final Netflix-ului. Da. În momentul în care Netflix s-a implicat, că asta e cel mai bun exemplu cu Black Mirror. Black Mirror, da, am vrut să spun, exact. Cât de bun era el până în momentul în care el era produs de BBC. Și după asta, în momentul în care el a fost preluat de Netflix, anume chiar producția în sine, și asta e straniu, pentru că de obicei e invers. Nu când de obicei e invers, dar în sens că TV-ul e cumva un format mai cenzurat, mai filtrat, parcă s-ar părea. Știi? Parcă Netflix stama că stare libertine și postează. Eu cred că nu e de cenzură, nu prea are chestii de cenzură, că e de fapt tare mult, e principiul atras tare mulți oameni de top din Hollywood, anume ca scenariști, ca producători, ca regizori, eu atras prin faptul versatilitate și le dădea o libertate enormă de creație. Da. Dar eu am impresia că oricum când o companie are în leadership-ul lor un număr de oameni care bine înțeleg industria și ei colaborează cu regizorii respectiv, cu producătorii respectiv, cu actorii în urma urmei, adică produsul ăla altfel se creează pentru că să știu canonurile, cam să știi încotro merge, da? La Netflix e un pic mai agile din punctul de vedere, adică ei au încercat să invite toți oamenii ăștia de top, dar ei cumva nu au creat puntea asta de legătură între leadership-ul companiei și direcția pe care compania vrea să o iei și regizori. Iar poate asta e pur și simplu pentru că e o fază incipientă, pentru că nici content creatorii ăștia tot trebuie să reajusteze pentru formatul pentru care filmează tu. Că cum spuneai tu de diferența de a filma pe ecran mare versus pe televizor, e tare diferit. Nolan doar de nenumărate ori spune că el e frustrat încotro merge el în categoria lui Scorsese, e ambii, cam pe șir. Da. La dâns pur și mai mult e din punct de vedere a producției, pentru că la dâns într-adevăr cât de mult el se axează, știi, pe montaj, ironic, ținând cont de Tenet, dar cât de mult se axează pe montaj și stilistica artistică, la dânsul tare mult contează să fie văzut pe ecran mare. Că, de exemplu, țin minte când am văzut trilogia lui de Batman, eu toată trilogia am văzut-o la cinematograf inițial și după asta am revăzut-o de 3 milioane de ori pe Netflix. Da, eu sunt în continuare super interesat de film, dar experiența de urmări filmul ăsta pe ecran mare,
cum spuneai tu, cu o audiență, cu oameni în jurul tău, pentru că când există careva gag-uri și toată lumea se râde, când există partea asta dramatică, chiar eu nu sunt mare spiritualist, dar se creează, știi, o emulație emoțională. Asta spun, catarsis comun. Și da, la Nolan, în specifică, nu, cum tu ai spus, partea tehnică. Eu ne amintesc cea mai bună experiență ca la un film de al Nolan a fost la Dunkirk, în kinoteatru, când l-am văzut. Unde era, îmi pare că IMAX, mă rog, era, cum scris, sunet fenomenal. Băi, asta e, filmul nu era construit pe sunet, pe muzică și tensionată, care, știi, câteva note și tot filmul așa era o tensiune care crește, pormeară și știi, crește. Și acolo sunetul, în general, sunetul la Nolan e foarte important. Și să-l asculți într-un kinoteatru de ăsta mare, care are surround sound și tot asta, știi, și un ecran mare, e cu tot altă experiență. Cred că dacă privim Dunkirk la televizor, era altă experiență, știi? De asta și nu am terminat să-l privesc. Pentru că eu început să-l privesc la televizor. M-a fascinat film. La televizor e una, pe asta și spun. La kinoteatru eram așa, eram lichid de ecran, eram, știi, așa o tensiune, tot film era fascinant. În general, istoria și e fascinant cu Dunkirk. Știi istoria și? Da. Apropo, lipit de ecran. Soldații britanici au fost efectiv, erau stac acolo câteva ore până se așteptau. Și cel mai fascinant era că, cred că trebuie cumva să lămurim la oameni care nu cunosc. Nu scenariul de Dunkirk. Scenariul de Dunkirk? Al doilea război mondial, da? Da. Atunci când trupele naziste îi presau tare britanici pe țărmul de vest a Franței, englezii se retrăgeau. Am primit scurtă indicație, cred că de la Churchill, nu mai se se retragă înapoi dar ei n-aveau destul de timp, adică vapoarele nu au venit după dânsii și ei trebuiau să stea acolo, nu știu, câteva ore, cred că. Dar avioanele germanii care erau alături, mai scurt, zburau pe alături și îi bombardau. Da, și tot filmul era tensiunea asta în care ei așteaptă, ei pe țărm și n-au ce face, ei trebuie să aștepte. Dar din urmă veneau trupele naziste care îi presau pe dânsi. Și mai fascinant chestia era că cetățeni simpli veneau din Britania cu vaporașele lor, cu iahtele lor, voluntariat făceau, adică veneau unii, știi, veneau tocmai din țărmul englez pe vestul Franței să iei soldați. Asta era fascinant și mică așa, apropo, îl spune tu că de avioane, dacă nu greșesc, Germania când au proiectat flota lor aeriană, avioanele care au fost proiectate, îmi pare cu elicile sau motoarele sau aerodinamica în sine, că în momentul în care el se duce, se creează sunetul ăsta. Eu știu de asta. Și el crea frica asta. Spun timp că bunica îmi povestea, știi? Că e tot timpul sunetul ăsta cât de... Da, exact, da. Îmi pare că așa era, sper să nu. Da, nu, e adevărat pentru că eu tot am auzit ceva similar, înseamnă că mai mult că sigur că e adevărat. Da, e că și spuneai tu de lipit de ecran. E asta, apropo, tot în favoarea de a considera în continuare cinematograf ca o experiență care primează în fața televizorului. Asta a fost, dacă ții minte când am fost noi să ne uităm la The Parasite. Și o țin minte, chiar dacă am avut un moment în care am adormit, dar asta a fost pur și simplu că eu am dormit noaptea înainte de asta. Dar eu atât de lipit de ecran am fost în perioada când nu am dormit. Eu nu aveam eu nu mă gândeam la altceva. Eu eram 100% focusat pe film. Și eu asta e cea mai faină experiență. Da? Și acum undeva vreo 2 luni am încercat să-l reprivesc, el este pe Amazon Prime. Și am încercat să-l reprivesc și am înțeles că cu nivelul de distracție pe care îl ai în jurul tău e imposibil. Și asta ne-a amintit, apropo, adică tot discuția care am avut de Facebook și eu cred că Facebook e o metodă teribilă de a consuma conținut pentru că tu ai o distracție atât de mare încât îți pierde esența. Dar în același timp, asta se întâmplă atunci când tu ești de unul de sine stătător și privești conținutul. Adică chiar și cum te-ai spus de Tenet, tu l-ai privit parcurs a 2 zile, înțelegi? În cinematograf niciodată așa ceva nu s-ar întâmpla că la jumătate de film te oprești, te scoși. Probabil dacă îl Tenet mi-a părut așa, din filmele Nolan așa mai slăbuț, dar tot ok, adică i-aș da așa vreo 7 din 10 și tot e destul de bănșor. Un 7 din 10 mai negativ, dar da, asta it's a good point. Eu cred că dacă îl privim în cinematograf, era să mă impresioneze mai tare, pentru că și sunetul mi-a plăcut, știi, coloana muzicală și în genere pacing-ul, da. Editarea, da, iarăși. Eu ți-am spus, impresia mea e că
chiar dacă filmul e vreo 2 ore și ceva, eu cred că cut-ul original al lui Nolan era vreo 3 ore și ceva, pentru că era multe scene, era tare grăbite editarea. Nu era în stilul lui Nolan, el are o leacă mai multă răbdare la... Da, nu, parcă era Michael Bay. Părea straniu, parcă în unele momente, parcă mi s-a părut că i s-a schimbat cu locul Michael Bay și Michael Bay filmea mai departe. Da, exact, adică... Da, și personajele nu au fost tare bine dezvoltate. Da, în rest eu nu vreau să spoileruiesc. Da. Ca concept, filmul e fascinant, da. Iar, dacă vorbim de concept, îți spun, pentru mine cea mai mare problemă e, mi pare că conceptul ăsta tehnic de space travel a fost pus prea mult la baza scenariului. Adică baza scenariului să învârte în jurul la asta, nu în jurul unei idei scenografice, cum sunt în alte filme, înțelegi? Eu nu cred că una exclude pe alta. Asta e ca și cum, e ca de exemplu, dacă ne referim la, hai să spunem chiar Batman, a doilea. Adică toată lumea spune că filmul, în primul rând, el doar nu e doar în jurul lui Joker și el nu e doar în jurul lui Batman. Batman nici nu e în denumire. Adică filmul, într-adevăr, el de bine jonglează cu personajele, chiar și personajele secundare devin personaje primare, personajele primare devin personaje secundare, dar care au personajele au un rol asupra istoriei directe. Da, exact. Și la fel ca chiar și cu Harvey Dent, știi, când el devine, adică el în general era un personaj super, adică... Și până a devenit central, pentru că el însuși închipează tensiunea din film, de societate versus, știi, haos și mai departe. Pe lângă, clar, pe lângă jocul și felul în care Heath Ledger a jucat pe Joker, cred că chiar dacă mi-a plăcut felul în care Joaquin Phoenix a jucat în rolul ăsta, dar era altceva. E alt Joker. De asta Jokerul lui Heath Ledger o să rămână pentru mine istoric. Dar asta e ideea, că dacă tu să toate personajele, ele toate au, adică rolul lor e clar, înțelegi? Există o esență, și spun esența în sine, nu-i Joker, esența în sine nu-i Batman sau un personaj în sine sau o anumită... Combinația lor creează istoria. Combinația lor, chiar și vorbesc de storyline în sine, știi, nu e o anumită acțiune, nu e un anumit mecanism. Nu e numai un concept, da. E un film care se unește în tăt, înțelegi? Adică fiecare particică lucrează. De asta și spun că pentru mine asta a fost dezamăgirea cea mai mare. Da, personajele acolo aproape nu au fost dezvoltate în genere. Dar deloc nu a fost, eu îți spun. Dacă conceptul e similar cu filmul lui Memento, puțin, clar. Acolo o misticătură între Memento cu Inception. Da, un fel de... o complexare, cred că, a ideilor pe care el rumina un timp. Eu cred că el de un timp vrea să filmeze așa ceva, știi, cu chestia cu neliniar. Timpul neliniar. Da. Nu, cred că noi îți cum vorbeam la telefon cu aproape săptămână în urmă, când vorbeam despre Memento. Memento e că asta e exemplu unde unealta asta în sine de reverse, pentru cei care nu au văzut, spoiler alert, să ne mintem, spunem spoiler alert. Da, asta e spoiler la Memento, cred că asta așa de evident acolo. Ori de fapt nu e evident. Da, ok, nu cred că nu trebuie de... Da, ok, spoiler alert. Memento ăsta e un film din 2000 al lui Nolan. Da, film din 2000 al 20 de ani, adică... Da, și acolo e ca partea asta tehnică în care filmul e spus înapoi, adică el e de la coadă la cap. Acolo, într-adevăr, el are un rol esențial, dar el are un rol esențial în care el nu strică subiectul, pentru că, spuneam, dacă tu iei și pui, pur și simplu, filmul întorci invers... Chiar, și ți-am spus că există așa o versiune, era împărcat așa versiune. Asta e un film destul de average. Asta e un film destul de average. Da, acolo... Dar contentul asta nu a lucrat. Da, acolo conceptul, în moment anume, o fortificat esența filmului, știi, nu a fost... Da, el i-a dat, mai ales pentru anii 2000, el i-a dat, știi, o creativitate. Și el, asta doar oricum a fost filmat pe... Asta a fost un film relativ popular. Da. Nu, asta e Nolan, el permanent, el uneori e prea ambițios chiar, știi, cred că cu Tenet a fost probabil mai ambițios decât i-a reușit, știi, adică uneori trebuie, I don't know. Mi-a părut o leacă iarăși grăbit filmul din punct de vedere de editare și eu cred că Nolan nu e total satisfăcut de versiunea finală, așa am intuiție. Eu nu știu care e... Vezi că anume situația cu COVID și mai departe era doar amânat și mai departe, nu știu care a fost scenariul din înăuntru, dar... Pur și simplu, dacă tu te uiți la filmul, ultimele lui film, ele toate în conceptul este super complicate și uneori chiar abstracte, înțelegi că a început cu Inception, după asta Interstellar-ul și acum
Destul de științifici, more or less, știi? Și că e interesant, e că el vrea într-un fel să-l copii pe Kubrick, pentru că Kubrick a realizat toate conceptele astea la perfecție, de asta el e considerat unul dintre cei mai mari regizori din toate timpurile. Nu s-a așa de mult timpuri, dar... Eu sigur că Nolan privește la regizori ca Hitchcock, ca Kubrick, știi? Da, e că Kubrick a reușit conceptele științifice atât de bine să le integreze, că asta, într-adevăr, a ajuns la nivel de arte. Că eu am impresia că el, în unele aspecte, parcă încearcă să-l copii pe dânsul din punctul de vedere. Nu știu dacă e drept. Poate, dacă o amprentă așa mai contemporană, cred că. Cu amprentă proprie, asta și cel mai important. Pentru că Kubrick era mult mai subtil, știi? Da. Nu, în momentul în care tu începi să copii... Alt tip de cinematografie atunci tot era, știi? Iar și eu cred că dacă să-i spui părerea mea, Odiseea Spațială, unul din cele mai bune filme ever, dar iarăși eu înțeleg că nu fiecare l-ar putea privi. Scenele astea lungi, știi, fără dialog, nu-i pentru toți. Da. Interesant câte clipuri pe TikTok ar trebui să ai, că spui tot filmul. Da, și câte. Exact asta e... Cumva ne ducem în starpiorul ăsta de asta care in the good old days, man, the movies were long and a scene could... Știi, chiar la Stalker, la Tarkovski. Multe, chiar ne amintesc chiar un cadru specific, când îi introduci pe 3 caractere, când îi la masă. Așa un cadru, așa un zoom foarte, foarte, foarte încet. Mă ating câți vreo 2 minute, ca așa numai de zoom, și numai când așa, și auzi discuția, cred că numai pe la urmă, și urmați minte, dar mulți cadre de astea, așa tare încete, știi? Și ca mine chiar n-era, când am început să privesc filme ca lui Tarkovski și altele care... Mă rog, ori de alte Bergman, ori așa. Da, nu uita Lawrence of Arabia 4 ore. Da, spectacol Andrei de imagine. Da? Ți minte? Da, Andrei Rublev a fost spun. Apar pe 4 ore. Ți minte Lawrence of Arabia? Lawrence of Arabia, da. 4 ore și aproape 5 ore filmul. Da, de cele filme, eu cred că unul și cel mai epic. Spectacol vizual, așa a fost un spectacol vizual. Păi, vizual, m-a impresionat. E că așa trebuie de văzut, într-adevăr, în cinema. Ca mulțumesc Tifului că eu l-am avut într-o versiune... În film, 40 mm, bă, așa de frumos arăta. Nici până acum, nici nu vinea, cred că era făcut în anii cât 70 și cât acolo. Nu mă minte. Da, tare de mult. Dar e fascinant. Și în genere, chestiile astea. Care era filmul? Cum tu spui, da, filmele azi sunt mai ușor de produs, per general, adică mai puțin finanță, dar și altă stilistică s-a schimbat, e editerii. Pentru că ca ne amintesc că nu l-am privit filmul și dar știu că filmul lui Bondarchuk, nu Aista nouă, tațul lui Bondarchuk, mai leg, care a făcut... Fedor Bondarchuk starший. Vaina и мир, mă tin că a făcut filmul și da? Acolo erau niște cadre, îmi pare că erau recordul Guinness-ul în care cât actori extra erau. Erau anume, filmau, știi, războiul. Mă tin că erau câteva mii de oameni în real, știi, adică nu era grafică, nu era dublat ceva, era într-adevăr vreo 1000 de oameni așa erau. Nu ca în scena aia de la Battle of the Bastards. Battle of the Bastards? De Game of Thrones, da, dar acolo erau editari tot. Și da, erau câteva poate sute acolo și tot e impresionant. Da, acolo era, cred că, unul din episoadele favorite din Game of Thrones, din punct de vedere tehnic și de tensiune. Red Wedding. All day Red Wedding pentru mine. Red Wedding, da. Pentru plot twist-ul, acolo pe mine m-a cucerit. Da, nu spune spoiler, poate unii oameni sunt care, nu, spunea, n-am privit, știi? Da, până nici nu spun. Pur și simplu spun episodul în sine. Da. Și deci, uite, e că tu, bine, tangențial, dar ești în industria de cinematografie, tu cam vezi care sunt sentimentele de acolo, vezi cam care sunt mișcările de personal, de decizii. Tu crezi că noi totuși să ajungem la un moment în care cinematografia, într-adevăr, o să devină pur și simplu un soi de artă, de lux, dar nișat? Sau totuși o să fie resurgența asta care eu presupun că o să aibă loc după ce lucrurile revin la normal? Cinematografia în continuare să fie una dintre principalele activități pe care oamenii le fac în timpul lor liber. Eu cred că e inevitabil că streaming-ul va deveni principala modalitate de a privi filmele, dar trecerea va fi mai treptată decât oamenii cred. Eu cred că oricum o să fie... Asta e pur și simplu din punct de vedere pragmatic de schimbarea generațiilor. Știi, generația mea cât de cât încă apreciază, știi, experiența să te duci în cinematografie.
Și asta îți dispară cu generațiile, cred că o generație după noi, cred că deja, da, vezi la ăștia, la Generation Z, mă rog, copiii după anii 2000, știi, copiii, ideea sunt mulți adulți, dar în fine, 27 de ani, știi cum, deja om bătrân. Păi, ei deja sunt deprinși, dacă îți spui să vadă tot în streaming, la laptop și așa mai departe, la televizor, adică nu stresează în chestia asta, nu sunt așa de elitiști ca noi, ori nu știu, old school. Dar da, eu cred că asta e inevitabil, asta ca și orice în media, știi? Internetul când a apărut, a schimbat multe, televiziunea când a apărut, știi? Mai înainte era radio, era top of the top, asta era unicul divertisment, știi? În sens media, în masă. Adică schimbă timpurile, da, inevitabil, dar va exista, da, va deveni o nișă cumva. Iar știf unde lucrează, e totuși o nișă. Noi arătăm filme tare interesante, poate nu întotdeauna cele mai populare, dar sunt filme pentru cinefili, știi? Apropo, e ca o chestie, tu spui că ele sunt populare, dar ele la un anumit moment, în momentul în care ele au fost lansate, ele au fost printre cele mai populare filme. Da, nu spun că TIFF e versatil. Știi? Da, nu, TIFF e versatil, e încearcă, iar și-au arătat filmele lui Scorsese, filmele lui, iar și Parasite l-au arătat, îmi pare că a fost premiera la TIFF, nu-ți minte. Da. În Canada, ce puțin. În Toronto. Da, nu, noi TIFF-ul încearcă să play with the middle ground, dar amui și încearcă, noi încercăm, ne-am făcut platforma digitală, că dacă cinematografele și alea de la TIFF sunt închise, dar eu creat că platforma asta digitală unde poți să faci rent la un film și să-l privești, dar păi și ca întrebare. Number-wise e o nișă, știi? Păi și ca întrebare, mai ales contentul pe care TIFF-ul îl distribuie, este content într-adevăr care e experiența, asta nu e content care te pui singur. Adică poți și singur să-l consumi, de asta nu e același lucru când îl consumi în cinematograf. Nu crezi că teoretic asta ar putea duce la probleme foarte mari pentru companiile care se axează anume pe conținut, cum se spune, clasic, de nivel de cult. E o problemă asta, noi realizăm asta, eu cred că și aud din adunări, din echipele care nu se ocupă explicit de programare și de proiecțiile, de buget și mai departe, noi înțelegem trendurile și noi am făcut platforma asta de streaming pentru că din necesitate. Ei înțeleg tare bine când intri în competiții cu Netflix și cu Disney. Noi suntem o companie non-profit mică, dar are influență culturală destul de mare, știi? La nivel global. Da. Iarăși, e alt tip de experiență. Eu cred că chestii ca TIFF să supraviețuiască, pur și simplu, să devină mai nișove. A scadă poate din influența sa culturală, asta e cumva inevitabil. Trebuie să se adapteze la timpuri. Dar oameni care, iarăși, eu cred că schimbă generațiilor să schimbă și trendurile. Și cumva e ca noi să fim, cred că noi să fim în vârstă și să spunem, bă, ți-i minte, bă, când am fost ca la TIFF și am privit Andrei Rublev 3 ori și ceva, bă, și fie ca asta experiență, dar e mălădeojul de azi, ce fac, ei se uită acolo în virtual cască, se uită filmul, știi, cu super sentimente palpabile și mai departe. Apropo, noi subiectul ăsta nu l-am atins cu evoluția asta exponențială a tehnologiei, pentru că, uite, cinematografele, deși acum există un risc, din punct de vedere, pur și simplu, a business-ului mare, pentru o mare parte din cinematografe se închide foarte multe locații, e faptul că ele au luat credite cu maturitate scăzută în care pentru a investi în îmbunătățire. Dacă tu te gândești înainte, majoritatea cinematografe erau standarde, că era ecran mare și atât tot. Dar acum te duci, tu nu poți să duci într-un cinematograf unde nu sunt mai multe săli, în care tu ai scaune care se rotesc, tu ai IMAX, adică astea sunt lucruri tare scumpe. Și tu când, de exemplu, ești de genul Cineplex-ului, cum e în Canada, companie care deține cele mai multe cinematografe, și tu investești practic în o mare parte, în vreo 70% din trânsele, tu investești în tehnologia asta nouă și tu, e ca nu mai termin să investești și hop, să începi pandemia, respectiv tu nu poți genera suficient revenue că să poți achizi datorile. Apropo de Cineplex, tu știi că fix înainte de pandemie trebuie să fii cumpărați de... E voios să vândă, da. Da, aproape, acum îmi pare că e un lawsuit pentru că compania asta, că asta era... Și în principiu a două cele mai mari companii din Statele Unite. Care?
am uitat cum se numește, Cineworld sau ceva genul ăsta. Da, eu îți cumpăr Cineplex, da. AMC, cea mai care mare. Care reiterăm în cea mai mare companie de distribuire a filmelor cinematografii din Canada. Da. It's a big deal, știi? Și da, nu pot amu, pentru că pandemia a apărut și amu e în criză mare. Și în criză mare și eu trebuiască cumva să înceapă să vândă, să lichideze ca să poată să plătească datoriile. Și asta în același timp în care tehnologia de consum, adică consumer technology pentru persoane individuale, a scăzut foarte mult comparativ cum era. Și altă temă, noi n-am atins de casele de producție din Hollywood, de filmări care s-au stagnat și îți închipe acolo și bani se aruncă și bugetul se aruncă ani înainte. Și în mod că tot s-a stopat pe minimum vreo 2 ani în sens de producție serioasă. Păi asta schimbă tot landscape-ul de Hollywood, cel puțin temporar. Din câte știu, din contra că asta și... Ori faptul că tu să ai banii, pur și simplu, au versatilitatea asta. Eu nu știu dacă e drept sau nu, iar asta trebuie informație verificată, dar din cât înțeleg, asta și-a fost problema cea mai mare a oamenilor din LA, care spuneau că, uite, voi ne-ați închis restaurantele și ne-ați închis, dar cinematografia, asta, industria de cinema continuă, pentru că îi filmează. Pentru că asta e unul dintre standarde duble. Nu, cum asta, în același timp e una dintre principalele surse de a PIB-ului Californiei, înțelegi, anume orașul Los Angeles. Da, dar știi cum, tu protejezi companiile mari, dar închizi business-urile mici, adică oamenii de rând, știi cum, where are your standards? Asta deja e o discuție de cum are loc gestionarea asta din partea oamenilor puterniciți prin poziția lor de guvernatori sau de persoane din stat, cum ei au gestionat situația de pandemie, anume din punct de vedere a restricțiilor. Asta e o temă în sine destul de interesantă. Da, I don't know, o leacă de ipocrizie îmi pare, știi, să spui de lockdown-uri și tot, să permiți unora și mai ales să fii foarte dur cu business-urile mici, cu oamenii de rând, care ei n-au aceeași capacitate de a nu fi în business vreo lună, știi, mai ales restaurantele și mai departe, iarăși cu, spunem, de marginea asta de profit. Multe funcționează la maximum 4% de profit, adică îi trebuie permanent să funcționeze. Undeva 10, undeva îi funcționează 10%. În cele mai bune cazuri, credem, de obicei sunt mai puțin de 10%. Dar asta e chestia, că 10% asta nu-ți acoperă practic nimic, dacă tu nu ai luxul de a fi închis mai asta mult de o lună. Asta spun, tu trebuie permanent. Dar nu cu o lună, mai mult de o săptămână, în 2, dar tu nu poți să lucrezi. Și de exemplu, e ca în perioade de Crăciun, de alte sărbători statutorii în care tu trebuie să plătești de 1,5 ori mai mult, restaurantele oricum sunt deschis, pentru că clar, în primul rând îi fac mulți bani în timpul acela, dar în același timp ei nu au luxul de a închide ușile și de a se sărbătorească. Da, și că, oricum, într-un final, dacă revenim la tema, la motivul discuției noastre de azi, cel mai important lucru, indiferent de modul de consum, felul în care consumăm, e important în continuare să avem acces la conținut de calitate. Și uneori, eu când privesc serialele noi sau când privesc filmele noi, mă încurajează faptul că oricum noi nu, adică industria în sine de cinema nu degradează, ei evoluează într-o altă direcție. Da, nu, originalitate există, la sigur apar mult content interesant. Exact, și disponibilitatea platformelor să hostuiască un număr enorm, adică infinit de filme pe care îi pot, asta e un lucru tare fain, pentru că uite, înainte, că eu mă gândesc perioada mea de adolescență sau de primă tinerețe, când... 50 de ani în urmă. Da. Când încercam, adică singura metodă de a descoperi filme de astea mai art house, adică filme diferite, știi, filme, să spunem, intelectuale, care te pune să te gândești. Asta era perioada festivalurilor de la Odeon și de la Gaudeamus. Asta era singura perioadă în care puteți să descoperi. Acum, în schimb, filmele astea mici, pentru că ele, în mod normal, nu au bani de a se promova, așa. Dar companiile de social, anume streaming services, ei nu au nevoie să plaseze reclame neapărat, pentru că ei promovează platforma lor, înțelegi, să și să vine ție în recomandări. Pentru că e foarte simplu, costul lor de promovare e mic, e foarte mic. Și respectiv, asta e o altă, pe de parte, un avantaj care poate fi că pentru cinematografia asta mai mică, știi, pe care noi o considerăm art house. E faptul că tu
Tu poți, un om oriunde în lume poate să vadă un film francez făcut de un regizor tânăr. Apropo, asta e deși îmi pare rău de tot chestia asta cu pandemia în sens de cinematografie, TIFF avea un rol de expunere a multor filme care buget foarte mic, ceva, adică erau filme, nu știu, din Kosovo, din Serbia, din Africa, din unde vrei, din Australia, care nu aveau mare buget, adică exista discrepanță, unele aveau mare buget și erau regizori cunoscuți, dar unii erau primul film a unui regizor și dacă au fost selectați, știi, de programatori, ei aveau expunerea asta internaționale, la un public internațional. În Toronto, de exemplu, e un public foarte divers. Foarte. E perfect pentru un festival internațional de filme. Da. Și din cauza asta e cam mulți, eu cred că în timpul faptul că festivalul anul ăsta a avut, iar atunci a fost un hibrid, am arătat numai vreo 50 de filme. Dar de obicei arătăm vreo 300 de filme, cel puțin. Adică mulți regizori, poate, cine știe, poate s-au dezis de profesia lor din cauza că, mai ales regizori începători, ori scenariști, ori actori și mai departe. E interesant cum totul a suferit din cauza asta. Dar întorcându-le la ce ai spus tu inițial, eu sunt pentru alegere, pentru diversitate de content, iar și eu cred absolut că există un market pentru filmuri de supereroi și filme așa mai, care sunt mai ușor de consumat, care tot pot fi interesante, tot pot fi, știi, complex în felul lor, dar nu-ți zdruncină viziunea vieții, nu te pune pe gânduri tare mult, dar asta e ok. Nu trebuie să fii super dramatici, știi, nu tot trebuie să fii dramă. La noi, de exemplu, de fapt este așa o glumă internă la TIFF, că 90% din filmele în timp festivalului sunt drame, știi, când vezi vreo comedie, asta e ceva, știi, neobișnuit, știi. Și mai ales în anul acela când, în 2019, mă think, da, când filmul ăsta, care cu Viggo Mortensen, care... Green Book. Green Book, da, el a câștigat Audience Award, știi, și era comedie, știi, și asta e neobișnuit pentru TIFF de obicei. Cum, a fost dramă, mare parte a fost mai mult comedie decât dramă. De comedie, dar... Comedie, dramă, absolut. Mai mult comedie. Da. Okay. Și asta știi cum, neobișnuit pentru TIFF, de obicei el își câștig dramele. Și iarăși, da, n-ar fi ok dacă toate filmele sunt drame și toate sunt super dramatice, știi, și sunt depresive, ori nu știu, sunt pre-introspective, știi. Dar eu sunt pentru varietate. Eu totuși cred că eu sunt de acord cu Scorsese în sens că se pierde o parte din păcate. Asta e inevitabil, dar se pierde o parte din cultură, divizionarea, faptul că cinematografia scade din ponderea sa culturală. It's a sad thing, pe de parte. Inevitabil, nu mă duc în extrema, spun că băi, tot și streaming e căcat, că asta, știi, e diavolul. Crucea îți dă un streaming, știi? Nu, dar nu pot să neg că o parte bună a să pierdă. Și asta e trist, dar asta e inevitabil. Și asta timpurile. Da. Și pe nota asta tristă, dar optimistă. Mi-am amintit de asta, de jocul tristă. Tristă. Ar trebui să nu spunem rima. Vrei să explici esența la jocul tristă? Tristă? Nu, eu m-am gândit la altceva, care urmează cu o injurie după asta. Dar, jocul e cu fotbal. Da, jocul de fotbal. Care e conceptul, care e că tu ești ești Christopher Nolan și vrei să explici Tenet, dar tu trebuie să explici trist acum. Hai, explică trist. Nu știi cum să facem. Eu o să mă uit pe internet, să-l citesc, după aceea ne spunem prin rewind și eu o să-l spun. Nu, de câte ți aminte trebuie să mirești anumite puncte din poarta imaginară pe care Da. Asta o precedat jocurile astea din smartphone, știi, care trebuie să dai cu degetul, nu știu, cu mingea într-un colț. Eu cred că noi, că e perfect logic, am încheiat discuția despre cinematografie și filme. Cred că o concluzie... Tristă, urmăriți filmul 300. Da, filmul Zack Snyder vorbeam despre 300 Serios, cred că singurul film al Zack Snyder care... Da. Omul demonstrat. Ok. Mulțumim și ne mai auzim.